Salut prieteni și bine v-am găsit la un episod. Salut prieteni și bine v-am găsit la un episod de Ghicește fotbalistul. Salut prieteni, sunt și eu, tata lui Răzvan. Da. Și să ghicim fotbaliștii împreună. Da. Să vedem. Facem concurs. Da, să vedem. Cine ghicește cel mai mult. Da. Acum, primul jucător este... Știi? Acesta este Cannavaro. Merg și eu pe Cannavaro. Lampard. Frank Lampard, am pierdut din prima amândoi, dar era greu de ghicit. Oh, asta e foarte simplu. Eu merg pe Neymar Junior, după cine merg? Ia să vedem, că nu văd fața. Eu merg pe Ronaldinho. Da, s-ar putea să... Neymar Junior, 1-0. Dacă ai văzut fața. Da, 1-0. Opa! Tu cine crezi că e? Asta este... Francesco Totti. Eu cred că e Falcao. Hai să vedem. Zlatan Ibrahimovic. Niciunul! Mamă, ce slab la Conduc asta. eu 1-0. Mamă! Stai să vedem ce scrie. Eu zic ăsta că e Hazard. Eu cred că ăsta e Payet. Wessel. Păi nu știam pe ăsta. Opa! Să vedem. Nu-mi recunosc pe ăsta. Să fie oare David Beckham? Merg și eu pe David Beckham. Fernando Torres. Ai, Torres era toată ziua. Opa! Asta. Din prima, Gareth Bale. Gareth Bale. Da. După urechi. Da. Vezi că unul. Da, Gareth Bale. 1-0 în continuare pentru mine. Mesut Ozil mă duc eu. Mesut Ozil și eu. Prima oară m-am gândit la Di Maria, da, Mesut Ozil. Da, ai trebuit să te las pe tine să zici primul. 1-0. Opa, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo de la Sporting. Da, când era la Sporting. Hai să vedem. Da, Cristiano Ronaldo. Aici era la Manchester. Da, dar pe tricou era Sporting. O. Cine crezi că e? Eu merg pe David Silva. Mă duc pe Suarez. Da, hai să vedem. Sergio Aguero! După față era Silva. Op! Îl recunosc eu pe Hai ăsta. de capul meu ăsta micu. Prea mic. Cred că să merg pe Marcelo. Să fie Marcelo oare, mă? Sau Ronaldinho? Nu că Ronaldinho avea buze mai mari. Marcelo, tu? Ronaldinho, hai să nu dăm amândoi pe acela. Da. Am dat de 2 ori. De fapt de 3 bani. Ce? Walcott. Dar chiar că nu-l recunoște după. Păi doamne. Să? Trebuie să vedem și eu. Cine sta, mă? Numai fotbalul arată. Hai, zi tu. Da, conduc în continuare 1-0. Să zicem că e Xavi Alonso. Eu merg pe David Silva din nou. Dar nu știu cine-i băiețașul ăsta. Dar nu știu cine-i băiețelul ăsta. Fabregas. Da, păi... Opa. Da, ăsta din prima. Cine-i? Eu zic că e... ăla cum îl cheamă, Toni Kroos. Da, și eu la fel. Toni Kroos. David De Gea. Și tu replica. Ăsta da, mă, se vede de pe față. Cam. Zi tu. Stai, mă, știi cine e ăsta?
Păi știu, mă, dar nu-mi vine în minte cum îl cheamă, mă. O față-i toată ca ăla. Ce știu? Cum îl cheamă? Nu răspundem la asta? Ba da, dar zi un nume, de la englezi zi ceva. Englezi? Nu? Sau cine este? S-ar putea. Dăm să vedem. Că nu-l recunoaștem. Fața mi se pare foarte bună. Da, dar nu știm. Gheoțe! Da, mă, de la englezi. German. Stai foarte Ronaldinho. simplu. Ronaldinho. Eu zic Ronaldinho. Ronaldinho e. Eu zic Și eu zic Ronaldinho. Ronaldinho, vezi? Fața-i față, mă, se Da. vede. Dințos, față. Asta. Da, mă. Dar ce-i cu aia acolo? Stai că să se schimb. Na, zi cine e ăsta? Da, vezi? Zic Persi. S-ar putea să fie Persi. Van Persie! 1-1. Este! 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 1-1. Micuțul ăsta nu pare cunoscut deloc. Ba, mi pare. Cine? Uh, Tu trebuie să răspunzi că ai câștigat. Eu zic că e Sergio Ramos. Și eu zic la fel, că nu mă risc. Eu nu mă risc. În fine. Oscar. Da, tot e ca Sergio. Cine? Pe față-i cunoscut, Da, da. da. Dar nu Foarte știu cunoscut. numele. Nu James Rodriguez. James, că le era așa. Cum îl cheamă, mă? Oare să fie ca Roberto Carlos? Nu. Uh, Nu răspund. Nu, mă, ia zi atacanți de la Arsenal. Cunosc eu de la Nu știu. Giroud? Nu, francez. Dar ce? Că și Giroud e Nu atacat știu, la... ăsta ori e spaniol, ori e de asta sud-american, de la argentinian. Poate să fie și Gomis. S-ar putea. Pe cine? Dă-i, mă, dă-i să vedem cine, că să nu ne mai Pe complicăm. Gomis. Hernandez. Și Eu nu ți-am era, zis-o. nu era Păi- de la... Opa. Cine este? Nu recunosc. Zi un nume. Sergio Ramos. David Silva. S-ar putea să fie. Nu. Nu mă risc și eu pe David Silva. S-ar putea, uite, după fața aia. Da, mergem amândoi pe David Silva. Ne, te scârți, tu ai Hai zis Sergio că- Ramos, hai am că fost e sigur că e 1-1. Silva. 1-1. Am fost sigur că e Silva. Mamă, Steven Gerrard. Da, Gerard. Da, Steven Gerrard. Pe ăsta nu prea l-ai apucat la fotbal. Ăsta e simplu, Lionel Messi. Da, cum se vede, gaura e freza tot așa ca și acum. Ma, și urechile. De acolo cu Silva te-am Da. făcut. Ce? Drogba. Eu merg pe Drogba. Ăsta? Nu ăla din spate. Da, ce pe acum aici ați doi? Numai pe ăsta din față trebuie să mergi. Nu, 2. Al doilea ăsta. Da? Mm. Eu merg pe Drogba. Tu? Eu zic că îi... Ce francez să zic eu? Îi... Pogba. Nu. Pogba e negru, doamne, tună. Eu Și asta nu e negru, mă. ăsta din față, mă. Ăla din spate, nu vezi că ți arată și o săgeată? Așa, tu ai zis că mergi pe Drogba, nu? Da, Drogba sau Pogba? Drogba. Bun, ăla nu. Ăla să spunem că îi... Ăla, cum îl cheamă?
Mai repede Pogba. Bine, Pogba sau Drogba. Și ăsta din față. Drogba! Era Drogba, ghicim. 2-1. 2-2 să spune. 2-1, că ăla... Dar cine să fie micuți ăștia? După cine mergi? Zi tu, pui. E 2-1. Să-i spun Sergio Ramos. Ești. Da, pe te Ei, merg la... Schweinsteiger. Schweinsteiger, du-te. Vezi, ăla, Dar nu ia se mă, mai- da, mă, ba da. Asta e Pogba, clar. Ia să vedem. De unde știi? Da, da, e clar, și eu mă duc Pogba după gură. Cred că e Pogba. A, și după față. E Pogba. Ele. Balotelli. Balotelli! Băi, am vrut să zic Balotelli, bă, Balotelli. băga mea. Opa. Da, zi tu primul. Dar nu zic că... Dar zic că tu zici primul. Tu zici, mă. Nu, că tu tot zici după mine, eu măcar nu zic după tine, dacă Sergio Ramos. Sergio Ramos. Jele pe tine. Eram sigur că asta e Sergio Ramos. Da, în fața-i sfârșit- față, mă. În sfârșit a venit și Sergio Ramos. Thomas Müller. Da, da, și eu. Ok. Deși acum mai Da, crezi. Thomas Müller. Da, eu știu cine e ăsta, dar nu știu cum îl cheamă, mă. E mexican. Da. Tevez, eu merg. Nu, te vezi, nu e mexican. Ba da, Eu mă duc pe... Cum îl cheamă pe mexicanul ăla? Mă întreb. Nu Cuadrado. Nu. Mai era unul. Nu merg pe Da. Tevez. Păi tu mergi pe TV, să zici. Nu merg pe Tevez, mă. Eu mă duc cu mexican. Dacă e mexican, câștig. Ba nu. Dar cum îl cheamă, mă? Hai să zicem mă Chicharito. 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 Zic eu, tu te vezi. David Luiz. Merg pe David Dar la Luiz. el, tu cum intra peste. Eu merg pe David Luiz. 3-1. Ce urât e, bă. Asta e Di Maria, eu merg. Pe Angel Di Maria. Trebuie să merg bine. Are puțin fața așa de Di Maria. Cum îl cheamă pe ăsta? Da, vom ghici doar câțiva, că nu o să Îți mai... grei tare. Nu Da, e hai, ușor. zi mai repede. Dar nu știu cine e. Că la 15 minute trebuie să închid. Da? Da, și filmăm data viitoare. Îi... Nu știu. Eu Bă, merg da. pe Di Maria, dacă... Di Maria, Dacă și eu, dar nu-i este- Di Maria niciodată ăsta. Di Maria e mai negricios la față. Dacă... Ăsta e Cavani. Forlan. John Terry. Terry. Da, și cam acesta a fost episodul. Da, dar poți să dai pe jocul ăsta fără ăsta? Da, Să stai. filmezi? Manuel Neuer ăsta, repede. Da, să știu. am câștigat. Manuel Neuer. Am câștigat de data asta. Noi ne revedem pe data viitoare. Pa, pa.